Într-o toamnă târzie, Scooby se uita la filme porno. Wow! Ai de pula mea! Băutură și manele și femei de 7 stele. Bă, Fred, vrei să ne putem? Uite, curvo! Ham, ce pula mea vrei să tu? Hai în Mercedes, hai în avion și la sutien să-ți bag 1.000.000. Hai în Mercedes că vreau să te iubesc, doar 10 minute și mă potolesc. Hai în Mercedes, hai în avion și la sutien să-ți bag 1.000.000. Hai în Mercedes Bă, că mie vreau îmi să place te muzica, iubesc, doar 10 dar e minute mișto și mă că potolesc. Da. Ce cauți, bă, pula aici? Nu te-a învățat măta să bați la ușă? Cri. Uite, pula!